De-a lungul timpului, ca și entuziast al tehnologiei, tot visezi la diverse gadgeturi, dispozitive, mașini zburătoare și așa mai departe, mai ales dacă ești fan SF sau orice ține de zona aceasta. În orice caz, suntem în 2021, unde avem procesoare pe 5 nanometri, senzori de 108 megapixeli, camere și senzori de amprentă sub ecran, ecrane cu refresh rate foarte mare, foarte mult spațiu de stocare și foarte mult RAM. Și cu toate astea, prea puține dispozitive își arată această evoluție tehnologică într-un fel în care să recunoști. Ei bine, Asus ROG Phone 5 este un telefon de gaming, nu ascunde acest lucru și cred că este pentru prima oară într-o mare perioadă de timp când simt că țin în mână un dispozitiv tehnologic avansat, să-i spunem așa. Este imaginea unui telefon mobil pe care mi-l imaginam acum foarte multă vreme. Evident, probabil mai e foarte puțin până când ajungem la ecrane volumetrice, mai știu eu ce alte holograme și device-uri de genul ăsta. Dar, până atunci, ROG Phone 5 este cea mai precisă imagine sau cea mai reprezentativă imagine a acestei evoluții tehnologice. Hai să vedem despre ce este vorba și de ce iau în considerare un upgrade. Aș putea să-mi schimb telefonul sau n-aș putea să-mi schimb telefonul. Rămâne de văzut. Dar până atunci, hai să vedem cum se prezintă telefonul de gaming a celor de la Asus. Cam așa arată ambalajele de anul acesta ale telefonului și ale ventilatorului / sistemului de răcire dedicat pentru acest telefon. Hai să ne orientăm acum către ambalajul lui ROG Phone 5, care diferă față de anul trecut și da, am sărit numărul 4 pentru că știți voi, numărul 4 în anumite părți ale lumii este un număr care aduce ghinion. Cutia se deschide ceva de genul acesta pe laterală, iar aici avem o bandă desenată și personajul se numește Akira. Păstrăm cutia lângă pentru că vreau să vă arăt ceva. For those who dare. Hai să vedem ce găsim înăuntru. Cheița pentru sertar este o cheiță puțin mai lungă decât cea obișnuită. Cel mai probabil aici era și papetăria aferentă, însă telefonul pe care eu îl am este o variantă de review care seamănă foarte mult cu varianta retail. Probabil acesta este motivul pentru care nu am în pachet acele hârtiuțe. Anul acesta se pare că bucata / protecția telefonului este transparentă, ok? Are în continuare acele tăieturi. Practic este mai mult să nu zgârii telefonul când îl pui pe o suprafață plană decât să protejeze telefonul în sine, pentru că după cum puteți observa aici, pe partea aceasta, practic pe partea dreaptă a telefonului, este goală carcasa. De ce? Pentru că, dacă mai țineți minte, Asus are acele air triggere. Dar vom vorbi despre ele în minutele ce urmează. Stickere. Îmi plac foarte mult aceste stickere, sunt deosebite, sunt diferite, mai bine spus, față de ceea ce am mai văzut până acum de la Asus și urmează linia nouă de design a produselor lor. Adică acest magenta / fucsia cu turcoaz și așa mai departe se duce într-o zonă cyberpunk. Revenim asupra cutiei. Avem telefonul în sine pe care îl voi da deoparte pentru că mai avem ceva aici sub această bucată de carton. Cablul Type-C, Type-C și una bucată încărcător destul de mare de 65 de W. Este foarte mare pentru un încărcător de telefon mobil, dar dacă nu mă înșel, îți poți încărca și laptopul tot cu acest încărcător, bineînțeles dacă ai o mufă Type-C și suportă încărcare pe acel port. Iar acum telefonul în sine, care pe față arată obișnuit, nu arată deloc diferit față de ce am văzut până acum. În schimb, pe spate
Ei bine, parcă designul este puțin mai cizelat, să spunem așa, parcă nu mai este un telefon care urlă a gaming, deși avem elementele clasice, plus sigla ROG, plus acest Republic of Gamers, iar aici este un panou cu LED-uri. Bine, nu neapărat panou cu LED-uri în sine, sigla se aprinde RGB. Aranjament cu 3 camere, blitzul, în partea de sus a telefonului avem cele două benzi GSM, una bucată gaură pentru microfonul secundar. În partea de jos a telefonului avem o surpriză. Un prieten vechi s-a întors și anume jack-ul. Și nu doar atât, nu ne onorează doar cu prezența, ci și printr-o calitate audio, aș putea spune, excepțională pentru un telefon mobil, dar despre asta puțin mai târziu. Type-C pentru încărcare și transfer date, gaura pentru microfonul principal. Pe partea din dreapta a device-ului avem cele două butoane de volum, butonul de power ce are un element albastru de jur împrejur, cele două air trigger-e, da? Deci aici, în stânga și în dreapta, avem doi senzori de presiune. În partea din stânga a telefonului avem o bucățică de cauciuc ce acoperă acel port proprietar și o mufă Type-C. Jos avem din nou un detaliu destul de interesant, avem o prescurtare GLHF, Good Luck, Have Fun, și este inscripționată pe bucata exterioară a sertarului. Sertarul în sine arată ceva de genul acesta. Nu este un sertar hibrid pentru că telefonul nu are suport pentru card micro SD. Cam așa ar arăta telefonul. Cam asta ar fi de spus despre designul lui. Hai să-l pornim și să vedem cu ce avem de a face. V-am promis că vă arăt acel joculeț bazat pe realitatea augmentată. Hai să punem cutia aici și trebuie să scanăm fiecare bucățică. Ok, 1, 2, 3, 4. Îmi place foarte mult ideea aceasta de realitate augmentată. Și Akira intră în acțiune. Bun, acum pot să-i dau play și nu mai am nevoie de cutie și cam așa arată jocul. Îmi place foarte mult că vibrează. Vibrația se aseamănă cu cea a unui controller de PlayStation sau Xbox. E o senzație tactilă foarte plăcută. Îmi zice să apăs aceste butoane în continuu. Ce puternic este domnul Akira. Continue. Acesta este singurul joc. Îmi zice să îmi afișez fața și uite, pot să-mi pun un avatar bazat pe AR. Arată foarte ciudat acesta. Și ultimul. Hai să trecem acum să vorbim despre hardware. Vreau să încep cu senzorul de amprentă care se află sub ecran și, surprinzător, este rapid, cel puțin pentru un senzor optic. Funcționează ceva de genul acesta. Mergem mai departe către ecran, iar aici este un deliciu tehnologic, dacă îmi permiteți să mă exprim așa. AMOLED, 1.000.000 de culori, 144 de Hz, HDR10, 6,78 inch în diagonală, 1080 pe 2448 de pixeli, protejat cu Gorilla Glass Victus, iar densitatea panoului este de aproximativ 395 de pixeli per inch. Aceste rapoarte, să le spunem așa, diagonala, aspectul,
densitatea și rezoluția fac din acest panou unul dintre cele mai bune panouri Full HD pe care eu am pus mâna, pe care le-am observat, pe care le-am văzut. Toate elementele sunt corect afișate. Acuratețea de reproducere a culorii este foarte bună și textul mic nu are un pixel ne la locul lui. Și îmi place foarte mult ecranul. Este un ecran așa cum în viziunea mea ar trebui să fie măcar toate ecranele pe telefoanele mobile moderne. Dar, hei, acesta este un telefon de gaming marketat și orientat către această zonă, să-i spunem așa. Hai să vorbim și despre procesor. Avem un Snapdragon 888 pe 5 nanometri, 8 GB RAM, 128 de GB spațiu de stocare intern, iar flash-ul sau mediul de stocare în sine este UFS 3.1. Nu avem suport pentru card microSD, dar consider că cei 128 de GB sunt mai mult decât suficienți pentru jocuri, muzică, filme, descărcări de pe internet și așa mai departe. Hai să vedem cum s-a descurcat în testele sintetice. Geekbench 5. Mergem aici, mergem la History. Dăm un tap. 1122 de puncte în single core cu 3741 de puncte în multicore. Asta înseamnă că este un telefon destul de performant. Avem și un anume X-Mode care se activează atunci când intrăm în gaming, iar performanța jocului sau performanța telefonului împreună cu cea a jocului este îmbunătățită. Hai să mergem mai departe către aplicația pe nume Armoury Crate. Ei bine, ce înseamnă acest Armoury Crate? Este un portal, să-i spunem așa, cu librăria ta legată de jocuri, o consolă de control pentru hardware și diferite setări, inclusiv unele destul de avansate, dar voi reveni imediat. Connect. Un portal unde poți citi știri, poți comenta, poți să te uiți la ceea ce au făcut alți playeri cu telefonul lor, o secțiune de jocuri recomandate și, într-un final, profilul tău, unde va trebui să-ți faci un cont și să te loghezi. Revin asupra acelor setări super avansate. Să spunem că selectez acest joc. Apăs pe butonul acesta de profile pentru scenarii și avem așa: setări pentru display, setări pentru touch, setări pentru performanță, setări pentru rețea, setări pentru air trigger, key mapping și, într-un final, setări macro. Ce mi se pare interesant este că aici, la performanță, avem un mod hardcore. După ce activăm acest mod hardcore, avem o opțiune advanced, profile selected default, apăsăm pe rotiță, iar aici avem o grămadă de setări pentru procesor. Asta în cazul în care vrei să faci un joc să meargă nu super fin, ci ultra fin. Ai posibilitatea să tunezi cea mai mică opțiune legată de procesor. Bineînțeles, nu vom intra în detalii, dar aș vrea să știți că există această aplicație și că poți face acest lucru. Cam aceasta ar fi aplicația de control a telefonului. Hai să vedem cum s-a descurcat și în gaming. Am testat mai multe jocuri, printre care PUBG Mobile, Genshin Impact, Shadowgun Legends, Mortal Kombat și Shadow Fight 3. Câteva jocuri care mi s-au părut interesante, destul de solicitante pentru un telefon mobil. Sunt foarte curios de acest ventilator, așa că am să-l scot din cutie, am să-i dau această protecție de cauciuc jos și am să-l potrivesc în așa fel încât să pot să-l atașez fără absolut nicio problemă. Ok, a făcut click. Hai să vorbim puțin și despre ventilator. Ce a adus Asus în plus sunt aceste două triggere care stau foarte confortabil. Deci dacă ții telefonul așa în mână, cu aceste degete, cu degetele mijlocii, poți apăsa foarte ușor. Deci ergonomia mi se pare neașteptată. Înainte să înceapă jocul, eu am testat gameplay-ul și am setat aceste două air triggere. Unul aici și unul aici. După cum puteți observa pe ecran, telefonul afișează
zona unde tu le-ai setat. Și cum faci acest lucru? Din colțul din dreapta sus, faci un swipe către centrul telefonului și ai un panou de control, un panou de comandă. Cât timp aterizăm, aș vrea să vă mai arăt o funcție destul de interesantă și anume este un mic cheat. Da, ai putea spune că este un mic cheat. Poți pune o țintă direct pe ecran, ceva de genul acesta. Hai să o facem albă, da? Punem X și ținta este afișată în mijlocul ecranului. Bineînțeles, este centrată cu ținta din joc, dar atunci când mergi, ținta va rămâne fixă. Configurarea pentru cele două butoane prezente pe ventilator este similară cu aceste air triggere. Apăs pe butonul Air Triggers, Cooler Buttons și mi-apare din nou Left și Right. Evident, am fost împușcat în timp ce vă arătam acest lucru. Poziționez butonul stânga și butonul dreapta peste funcția pe care vreau să o reproducă și cu asta basta. Apăs X și uite, când le apăs îmi afișează zona de ecran unde doresc eu să mi simuleze acel touch. Cam asta ar fi de spus despre experiența de gaming. Îmi place și, sincer să fiu, cele două air triggere în combinație cu cele două butoane îți oferă o altfel de experiență. De ce? Pentru că ții telefonul mult mai confortabil în mână, ai posibilitatea să te miști cu cele două joystick-uri pe ecran, triggere pentru diferite funcții și nu trebuie să-ți sprijini telefonul pe butoane. Pur și simplu telefonul stă în mână și degetele natural ți se sprijină aici pe partea din spate. Și tot ce trebuie să faci este să apeși foarte, foarte ușor. Mai departe, hai să vorbim despre camerele foto. Sunt 3 la număr, 64 de megapixeli pentru senzorul principal, 13 megapixeli pentru senzorul secundar cu lentilă ultra-wide și într-un final avem și un senzor de 5 megapixeli cu lentilă macro. Calitatea nu m-a dat pe spate și nu m-a convins, dar având în vedere că este un telefon de gaming, nici măcar n-am să judec foarte mult capabilitățile lui foto. În orice caz, calitatea se compară cu un mid-ranger obișnuit. Fotografiile nu sunt extraordinar de detaliate, în schimb, pe partea cealaltă, balansul de alb este autoselectat corect, inclusiv expunerea este destul de bună. În ceea ce privește HDR-ul, este mai mult la noroc. În schimb, pe partea cealaltă, camera de selfie este de 24 de megapixeli și calitatea ei este mai bună decât la majoritatea telefoanelor obișnuite care nu sunt neapărat nișate precum acesta. Mai departe, hai să vorbim despre conectivitate. Pe partea de rețea avem 5G, pe partea de Wi-Fi avem Wi-Fi AC și 6E, iar pe partea de Bluetooth avem Bluetooth 5.2 cu suport pentru aptX HD și aptX Adaptive. Asta înseamnă că în cazul în care ai o pereche de căști high-end și le conectezi Bluetooth și au aceste două codecuri implementate, calitatea audio va fi foarte, foarte mare. Și pentru că tot am deschis acest subiect, hai să vorbim puțin despre difuzoarele lui. Sunt două difuzoare care aruncă sunetul direct spre tine. Sunt extraordinar de puternice pentru că folosesc un amplificator separat și în plus avem audio output de 32 de biți, 384 de kHz și DAC separat care se ocupă de calitatea audio. Sincer, de la LG încoace nu am mai ascultat niciun telefon care să se audă atât de puternic și hai să-i dăm play unei melodii. Nici măcar nu a trebuit să apropii telefonul de microfon. Sunetul este clar, are bas, înaltele sunt surprinzător de bune și la volum maximum telefonul nu distorsionează sunetul, ceea ce mi se pare surprinzător pentru un telefon mobil. Nu știu ce să spun mai mult de atât despre acest telefon, doar că mai are o baterie de 6000 de mAh, se încarcă fast la 65W și poți încărca alt device de la acest telefon cu o putere de 10W. Practic are reverse charging. Ce vreau să vă mai spun este că aici, pe lateral,
există un port USB Type-C. Un port USB Type-C pe care îl poți folosi pentru transfer date, dar și conectarea altor accesorii. Și ce îmi place mie foarte, foarte mult, că lângă există un port proprietar pentru conectarea acestui accesoriu. E bine, când montezi ventilatorul, aici este o gaură prin care intră cablul de alimentare și practic te poți juca în continuu. În plus, avem și o mufă jack în cazul în care, eu știu, mufa aceasta este ocupată cu un microfon, în cazul în care faci streaming și ai nevoie de o calitate mai bună decât ceea ce îți oferă acest telefon. Cam asta ar fi de spus despre Asus ROG Phone 5. Mi se pare un telefon mai bine finisat față de cel al anului trecut, prin simplu motiv că Asus a reintrodus acest jack de 3,5 și nu doar l-a pus acolo ca să fie, au și îmbunătățit calitatea audio, procesorul audio și practic toată experiența audio pe care poate să-ți ofere acest telefon. În final, da, este un telefon nișat. Nu ai să vezi niște oameni business, decât probabil câțiva mai îndrăzneți, care vor folosi acest telefon. Personal, nu l-aș cumpăra, nu l-aș achiziționa pentru camere. Deși calitatea foto se ridică la nivelul lui 2021, nu este orientat către această activitate. În schimb, pe partea cealaltă, de la multimedia, la gaming, la experiența de utilizare, inclusiv felul în care stă telefonul în mână atunci când tastezi, e bine, este impecabilă și este unul dintre puținele telefoane care au aprins acea scânteie a unui pasionat de tehnologie. Pentru că, exact cum am spus, piața este supra-saturată și ai prea multe opțiuni, dar nici una care să le domine pe celelalte. Uite că există acest device, în schimb nu poate să fie orientat sau nu poate să fie dedicat pentru toți. Dar dacă vrei un telefon flagship, îl recomand cu cea mai mare plăcere și cu siguranță nu te va dezamăgi. La naiba, inclusiv eu mă gândesc să fac un upgrade doar pentru partea audio. Cam asta ar fi de spus pentru ziua de astăzi. Până data viitoare, știți ce aveți de făcut. Nu uitați să vă dați cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Chiar sunt curios să văd ce părere aveți voi de genul acesta de telefoane, dar și despre ROG Phone 5 în particular. Salut!